Eu sunt Radu, sunt un nou YouTuber, mai bine zis bike vlogger. O să facem videoclipuri cu biciclete. Asta este așa un început de canal. Cred că o să vă placă canalul meu. Îmi place mult, pasiunile mele sunt să mă plimb, sunt fotbalul, bicicletele, mai ales să mă plimb cu biciclete și cât mai multe lucruri sportive. Dacă nu își face sport, nu ne-a place nimic. Nu inspiră sportul. Și nu știu ce să zic. Și mai multe lucruri. Sunt adică acum în grădină la mea de acasă. Îmi place mult adrenalina. Am 10 ani. Să știți, să vă mai zic și datul despre mine. Stau în Goranu, în Râmnicu Vâlcea, în loc numit Goranu. Și chiar îmi place, am mulți prieteni. Sunt în clasa 4-a la școala Tache Ionescu, dacă o știți. Și clasa a 4-a, de fapt, etajul 3. Să trec de asta. Îmi place să stau toată ziua, să povestesc despre viața mea, să fac toate lucrurile mele preferate, îmi place, dar nu am cum. În acest canal o să vedeți mai multe lucruri sportive, dar multe lucruri cu biciclete. Și da, acum sunt și un începător cu YouTube-ul. Așa a fost tot. Bicicleta mea, dacă vă întrebați, stați un pic, este un Shaman 21 Gang. Bicicleta nu a fost cumpărată nouă, a fost luată la mâna de om și a costat mai puțin decât ar trebui să coste ea. Normal ar fi costat, să zicem, cam 10 milioane, dar că eu am cumpărat-o mult mai ieftin, pentru că nu a fost nouă. A fost la mână doar, nu știu la ce mână, tatăl meu mi-a luat-o. Și da, îmi place la nebunie să mă plimb cu ea, să mă plimb cu bicicleta în niște locuri mult mai așa, în care nu prea sunt. Îmi place cu viteză la ea, la biciclete. Adică dacă v-aș vrea acum pe camera cealaltă, ați vedea lucruri mult mai mișto. Adică acum eu o să cobor, adică așa un pic și mă urc. Acum o să trec așa, cred că o să se vadă. Nu cred că o să se dea seama. Nu cred că o să vă dați seama că eu cobor și urc acum. Dar
Cred că da. Dacă sunteți din Râmnicu Vâlcea, chiar mi-aș face o mare plăcere să vă cunosc. Sper că o să ne strângem ceva oameni. Sper să ajung măcar anul ăsta la 100. Sau sper să ajung măcar la un număr destul de mare, nu chiar de 8 sau 3, nu știu câți, dar chiar sper să am mai mulți abonați de când mă gândesc eu. Dacă facem adică 100 de abonați anul ăsta, sunt super bucuros. Și o să mai fac videoclipuri pe parcursul perioadei. Adică să stabilim așa, cum se ieși la școală, un orar. Deci, aș vrea să postez în fiecare zi, dacă am timp. S-ar putea să postez în fiecare zi, când am timp. Iarna, nu cred că o să postez decât dacă nu e zăpadă, că mi-e un pic frică să merg cu bicicleta pe zăpadă. Dar în rest ar putea. Vara o să... Nu cred că o să mai faceți față la toate videoclipurile. O să postez cât de pot eu, decât să facem un număr mai mare de abonați. O să evoluez cât mai mult la chestiile astea. Stați un pic să întorc aici, că unde sunt eu, de ce dracu, Radu? Te bagi în toate gropile. O să încerc să mai mă duc și pe alte locuri. Prin alte locuri. Sper că o să fie frumos, adică tot ce fac eu. Și să vă placă și vouă. Că dacă nu, nu mai are niciun rost. Că nu vă place vouă. Acum cred că o să mă duc pe uliță să mă plimb. Așa un pic și după aia venim iarăși acasă, da? Nu o să întreb pe mea dacă mă lasă, că n-aș putea să mă duc fără să le zic, da? Așteptați un pic să iau cu asta, să mă aduc în cur. De că eu sunt în grădină, să mă să întreb. Da? Vă pun un pic pe pauză, că ajung la scări. Gata, acum mă duc și nu durează mult, nici un minut, da? La cum merg eu și hai să mergem, da? O să mai vorbesc acum și pe ulița aia și acum. Mișto. Și acum dă iar total și să mă întorc pe
în sfârșit. Gata, am vorbit. Nu și mai duc acasă. Și mai duc machiaj. Mă plimbam în grădină. Ce foarte s-a plimbat și în sfârșit aștept freză. Bine, stați un pic, da? Vreau să vă zic ceva important. Eu o să vreau ceva să fac când o să ne strângem, cred că 100. Vă zic de acum, în primul meu bike vlog, o să vreau să facem un fan meeting, da? O să vă las eu un link în descriere când o să-l fac, ora, data și locul unde o să se întâmple, da? Și o să vreau să vă zic, o să mai testăm și alte biciclete, da? Astăzi nu v-am arătat-o, o să fac un review, da? Acum o să mă plimb. Da, dacă nu o să vorbesc, decât o să mă plimb așa și poate o să mai vorbesc, da? În restul clipului, da? Și o să vreau să vă mai zic ceva, că o să facem multe challenge-uri cu bicicleta. Sper să reușesc. Dacă nu, asta, nu? Deci, nu o să vorbesc acum, dar poate o să mai mă opresc în unul loc și o să vorbesc, da? Stați un pic. Ce invenție mi-am făcut? N-ai tu navigație, tati, la mașină și am eu. De ce să zic eu cât am dat? Adică trozinare. Bine, fraților, cam atât cu acest vlog, o să vă postez mai încolo, da?